prieteni, sunteți cu mine și eu am mai șters din blocurile mele pentru că am realizat că sunt foarte multe, așa că am făcut altele. Primul este ăsta și nu o să fac ca de obicei, pentru că dacă nu eu mă plictisesc din ce în ce mai mult. Mi-am făcut și ne-am rugat să fie chiar nu știu dacă rest din bloc și acolo l-am făcut aici. Sărioara mea, așa, n-am mai bucătărie, ceva probleme de gât, dar de nu m-a făcut de când într-o zi. Da. Și am făcut cumva ca să mai pot, adică nu mai am așa de multe probleme. Vreau să pot pleca la școală și cea mai faină zi va fi aia pe care o să se oprească această boală. Gen, eu nu vreau ca să stau acasă, vreau să merg la școală. Dar am auzit că toată săptămâna. Păi tati, de ce toată săptămâna? Mamă! Ca așa arată dulapul meu. Și așa arată dulapul lui Antonia. Deci un tablou drăguț. Îmi place mult. În acest video e foarte fain. Că eu sunt o prințesă. Deci eu la școală. Da. Și acolo, nu știu dacă o să pot. Ars cu Mariana și cam așa. Da. Vreau și să mă dau jos. Că eu nu ajung acolo. De-abia ce ajung aici. Dar restul nu pot. Mi-am făcut și o poză, deci da, e tot bine. Și ieri a fost un cutremur și ziceam, îmbracă-te! Merg direct afară. Dar doar pentru cutremur, deci era un cutremur mic. Primul meu cutremur. Mă, da, sună. Și la iar am făcut acest omuleț de zăpadă, dar numai eu dați seama. Și aici de Halloween, dar eu am avut toate cele de Halloween. Am putut să merg la școală. Aoleu! Și am postat și am făcut petreceri vai. Și nu mai puteam. Doamne, deci era petrecere. Fără mine. Nu era fără. Deci nu mă aștept la ce. Ce? Fără mine petrece fără? Da. Și Boni ne-a adus aceste geluri și am găsit una neagră. Eu cred că e de altceva. Asta chiar ca să vede că e negru și de toate culorile. Uitați. Deci chiar se vede, nu n-am glumit. Și cățel care nu mere ăsta. Și acest ursuleț pe care o cheamă Roza. Și m-am machiat cu machiajele lui sora mea mai mare, pe nume Amanda, desigur. Gen, am multe jocuri, n-am doar Toca Boca.
dar fără case, adică am alte feluri de tocaboca. Vreau să mă leșter și să-mi descarc Roblox. De fapt, am Roblox, cred. Dacă nu am, îmi descarc. Da. Și o să-mi descarc și din la care fac Robux. Că n-am avut Robux. Și că o să fac niște Robux. O să fiu excelentă. Gen, nu vreau să fiu ca alții, fără un picior, fără cap și părul să fie ciudat. Vreau să mă fac frumoasă. Trec la niște obiuri. Da, și mă pun casă și desene pe Nickelodeon. Nickelodeon. Da. Pe da. Este pe Nickelodeon, Casa Loud, nu știu numele, și nu a fost prea mult în video ăsta, dar o să fie mai mult în celălalt. Pa, pa!